Maria Loga plânge pe mormântul lui Petrică Mâțu Stoian. Durere de nedescris la înmormântarea artistului. Durere de nedescris lângă mormântul lui Petrică Mâțu Stoian, care chiar în aceste momente a ajuns la cimitirul Unguren. Trupul neînsăflețit al artistului a fost adus cu o mașină funerară albă, iar în spatele acesteia s-au alăturat sute de artiști care l-au cunoscut și numeroși colegi de Braslă. Cântăreața Maria Loga plânge fără oprire pe mormântul artistului, acolo unde interpretul de muzică își va face somnul de veci. Durere de nedescris astăzi pentru familia, prietenii și toți cei care l-au cunoscut pe Petrica Mățu Stoian. Sute de persoane au dorit să-l conducă pe interpretul de muzică populară pe ultimul drum, așa că s-au strâns la cimitirul ungureni. Trupul neînsăfletit al artistului a ajuns la cimitir, acolo unde interpretul de muzică populară își va face somnul de veci. Petrica Muțu Stoian a fost condus pe ultimul drum de către apropiați și oameni care l-au iubit. Maria Loga, colega de breaslă a cântărețului, este devastată de durere și plânge fără încetare pe mormântul artistului.